Povestea porcului, de Ion Creangă. Ci că era odată o babă și un moșneag, moșneagul de 100 de ani și baba de 90. Și amândoi bătrânii aceștia erau albi ca iarna și posomorâți ca vremea ce era din pricină că nu aveau copii. Și, Doamne, tare mai erau doriți să aibă măcar unul, căci cât era ziulica și noaptea de mare, ședeau singurei, ca cucul, și le țiuiau urechile, de urât ce le era. Și apoi, pe lângă toate acestea, nici vreo scofală mare nu era de dânsii, un bordei ca vai de el, niște țoale rupte așternute pe laițe și atâta era tot. Ba de la o vreme încoace, urâtul îi mânca și mai tare, căci țipenie de om nu le deschidea ușa, parcă erau bolnavi de ciumă sărmanii. În una din zile, baba oftă din greu și zise moșneagului: „Doamne, moșnege, Doamne, de când suntem noi, încă nu ne-a zis nimeni tată și mamă. Oare nu-i păcat de Dumnezeu că mai trăim noi pe lumea asta? Căci la casă fără copii nu cred că mai este vreun Doamne ajută." Apoi, da măi babă, ce putem face noi înaintea lui Dumnezeu? Așa este, moșnege, văd bine, dar până la una, la alta, știi ce m-am gândit eu în astă noapte? Știu măi babă dacă mi-i spune. Ia, mâine dimineață, cum s-a mijit de ziua, să te scoli și să apuci încotro îi vedea cu ochii. Și ce ți-a ieșit înainte, întâi și întâi, de-ar fi om, de-ar fi șarpe, de-ar fi în sfârșit, orice altă jivină ar putea fi, pune-o în traistă și adă-o acasă. Vom crește-o noi și cum vom putea și acela să fie copilul nostru. Moșneagul sătul și el de atâta singurătate și dorit să aibă copii, se scoală a doua zi dis de dimineață, își ia traista în băț și face cum i-a zis baba. Pornește el și se duce tot înainte pe niște ponoare, până ce dă peste un bulhac. Și numai iaca că vede în bulhac o scroafă cu 12 purcei, care ședeau tolăniți în glod și se păleau la soare. Scroafa, cum vede pe moșnea că vine asupra ei, îndată începe a grohăi, o rupe la fugă și purcei după dânsa. Numai unul, care era mai ugârjit, mai răpănos și mai răpciugos, neputând ieși din glod, rămâne pe loc. Moșneagul de grabă îl prinde, îl bagă în traistă, așa, plin de glod și de alte podoabe cum era, și pornește cu dânsul spre casă. Slavă ție, Doamne, că pot aduce babei mele o mângâiere. Mai știu eu, poate ori Dumnezeu, ori dracul i-o da în gând ieri noapte de una ca asta. Și cum ajunge acasă zice: „Ia că măi băbușcă, ce odor ți-am adus eu, numai să străiască. Un băiat ochios, sprâncenat și frumușel de nu se mai poate. Îți seamănă ție, ruptă bucățică. Acum pune de o lăutoare și grijește-l cum știi tu că se grijesc băieții, că după cum vezi că am colbăit mititelul." „Moșnege, moșnege," zise baba, „nu râde, că și asta e făptura lui Dumnezeu, ca și noi, ba poate și mai nevinovat sărmanul." Apoi sprintenă ca o copilă, face de grabă leșie, pregătește descăldătoare și, fiindcă știa bine treaba moșitului, luă purcerul, îl scăldă, îl trage frumușel cu untură din opaiț pe la toate încheieturile, îl strânge de nas și îl șumuță, ca să nu se deoache odorul. Apoi îl piaptănă și îl îngrijește așa de bine că peste câteva zile îl scoate din boală și cu tărâțe și cu cojițe purcelul începe a se înfiripa și crește văzând cu ochii. Deci era mai mare dragul să te uiți la el. Iar baba nu știa ce să-i mai facă de bucurie, că era un băiat așa de chipeș, de zăgliu, de gras și învelit ca un pepene. Și să-i fi zis toată lumea că-i urât și obraznic, ea ținea una și bună, că băiat ca băiatul ei nu mai este altul. Numai de un lucru era baba cu inima jignită, că nu putea să le zică tată și mamă. Într-una din zile, moșneagul voiește a merge la târg să-și cumpere câte ceva. „Moșnege," zise baba, „nu uita să aduci niște roșcovane pentru băiat, că tare și-ar fi dorit mititelul." „Bine măi babă," dar în gândul său, „da mânca l-ar brânca să-l mănânce, surlă că mult mai înădușit cu dânsul. De-am avea pâine și sare pentru noi, dar nu, să-mi-l îndop și pe dânsul cu bunătăți. Cât m-aș potrivi eu babei la toate cele, apoi mi-aș lua câmpii." În sfârșit, moșneagul se duce la târg, târguiește el ce are de târguit și când vine acasă, baba îl întreabă ca întotdeauna: „Ei, moșnege, ce mai știi de pe la târg?" „Ce să mai știu, măi babă? Ia, nu prea bune vești, împăratul vrea să-și mărite fata." „Păi și asta-i veste rea, moșnege?" „Da, păi îngăduiește puțin, măi babă, că nu-i numai atâta, că de ce am auzit eu mi s-a suit părul în vârful capului și când ți-o spune până la sfârșit, cred că ți s-a încrâncenat și ție carnea pe tine." „Da, de ce, moșnege?" „Da, păi ia că de ce, măi babă, ascultă. Împăratul a dat de știre, prin crainicii săi în toată lumea, că oricine s-ar afla să-i facă de la casa aceluia și până la curțile împărătești un pod de aur pardosit cu pietre scumpe și fel de copaci,
pe de-o parte și de alta, și în copaci în câte tot felul de păsări care nu se mai află pe lumea asta, acelui îi dă fata. Baci că îi mai dă și jumătate din împărăția lui. Iar cine s-a bizui să vină să o ceară de nevastă și n-a izbutit să facă podul așa cum ți-am spus, aceluia pe loc îi și taie capul. Și ci că până acum o mulțime de feciori de crai și de împărați, cine mai știe de pe unde au venit, și niciunul dintre ei n-au făcut nicio ispravă. Și împăratul, după cum s-a hotărât, pe toți i-a tăiat fără cruțare, de le plânge lumea de milă. Apoi, măi, babă, ce zici? Bune vești sunt acestea? Ba și împăratul cică s-a îmbolnăvit de supărare. Of, moșnege, of, boala împăraților e ca sănătatea noastră. Numai despre feții de împărat ce mi-ai spus mi se rupe inima din mine, că mare jale și Olan ori mai aduce mamele lor pentru dânsii. Mai bine că al nostru nu poate vorbi și nu-l duce capul ca pe alții la atâtea izonoave. Bune și acestea, măi babă, dar bun ar fi și aceea când ar avea cineva un fecior ca să facă podul și să ia pe fata împăratului, că știu că ar încălca și pe nevoi și, Doamne, mare slavă ar mai dobândi în lume. Când vorbeau bătrânii, purcelul ședea într-un culcuș, într-un cotlon sub vatră, cu râtul în sus și uitându-se țintă în ochii lor. Asculta ce spun ei și nu mai puvnea din când în când. Și cum sfătui bătrânii între ei despre acestea, numai ea că se aude sub vatră. Tată și mamă, eu îl fac. Baba atunci a amețit de bucurie. Moșneagul însă, gândind că îi ucigă-l crucea, s-a speriat și uimit se uită prin bordei în toate părțile să vadă de unde a ieșit acel glas, dar nevăzând pe nimenea și-a mai venit în sine. Însă godacul iar a strigat: Tată, nu te înfricoșa, că eu sunt, ci trezește pe mama și du-te la împărat de-i spune că eu îi fac podul. Moșneagul atunci zise îngânat: Da, păi ai să-l poți face, dragul tatei? Despre asta n-ai grijă, tată, că ești cu mine. Numai du-te și vestește împăratului ce ți-am spus eu. Baba atunci, venindu-și în sine, sărută băiatul și îi zise: Dragul mamei drag, nu îți pune viața în primejdine și pe noi să ne lași tocmai acum, străini cu inima arsă și fără niciun sprijin. Nu te îngriji, mămucă, de fel, că trăind și nemurind ai să vezi cine sunt eu. Atunci moșneagul, nemai având ce zice, își piaptănă barba frumos, ia toiagul bătrâneților în mână, apoi iese din casă și pornește spre împărăție și cum ajunge în târg, se duce cu pieptul deschis drept la palatul împăratului. Un străjer, cum vede pe moșneag că stă pe acolo, îl întreabă: Da, ce vrei, moșule? Ia, am treabă la împăratul, feciorul meu se prinde că i-ar face podul. Străjerul, știind porunca, nu mai lungește vorba, ci ia moșneagul și îl duce înaintea împăratului. Împăratul, văzând pe moșneag, îl întreabă: Ce voie ești de la mine, moșule? Să trăiți mulți ani cu bine, luminate și prea puternice împărat. Fecioră miu, auzind că aveți fată de măritat, m-a trimis din partea lui ca să aduc la cunoștința măriei voastre că el, cică, poate să vă facă podul. Dacă poate să-l facă, facă-l, moșnege, și atunci fata și jumătate din împărăția mea ale lui să fie, iar de nu atunci, poate ai fi auzit ce au pățit alții, mai de viță decât dânsul. Dacă te prinzi așa, apoi mergi de-ți adă feciorul încoace, iar de nu, caută-ți de drum și nu mai umbla cu gărgăuni în cap. Moșneagul, auzind acestea, chiar din gura împăratului, se pleacă până la pământ, apoi iese și pornește spre casă ca să-și aducă feciorul. Și cum ajunge acasă, îi spune lui feciorăsul ce a zis împăratul. Purcelul atunci, plin de bucurie, începe a zburda prin bordei, dă un ropot pe sub laițe, mai răstoarnă câteva oale cu râtul și zice: Haide-mi, tătucă, să mă vadă împăratul! Baba atunci începe a se boci și a zice: Se vede că eu nu mai am parte în lumea asta de nimica. Până acum m-am chinuit de l-am crescut și l-am scos din toată nevoia și acum parcă văd cum am să rămân fără dânsul. Și tot bocindea o apucă cu leșin de supărare, iar moșneagul de cuvânt pune cușma pe cap, o îndeasă pe urechi, ia toiagul în mână și iese din casă spunând: Hai cu tata, băiete, să aducem noră lui mumă ta. Purcelul atunci de bucurie mai dă un ropot pe sub laițe, apoi se ia după moșneag și cât colo merge în urma lui, grohăind și mușliind pe jos cum e treaba porcului. Abia ajung ei la porțile palatului împărătesc și străjerii, cum îl văd, încep să se uite unul la altul și bufnesc în râs. Da, ce e asta, moșule?" zise unul dintre ei. Da, păi, ăsta mi-e feciorul care se prinde ca face podul împăratului." Doamne, moșule, Doamne, multe minte-ți mai trebuie," zise un străjer bătrân. Se vede că ți-ai urât zilele." Apoi da, ce-ai scris omului în frunte e pus. Și tot de o moarte are să moară cineva." Dumneata, moșule, după cum vedem noi, cauți pricina ziua în amiaza mare cu lumânarea," zise străjerii. Apoi de-astea nu vă privește pe dumneavoastră.
Ia mai bine, păziți-vă gura și dați de știre împăratului că am venit noi, răspunse moșneagul. Străjerii atunci se uită lung unul la altul și strâng ei și ei din numeri, apoi unul dintre ei vestește împăratului despre venirea noilor pețitori, moșneagul și purcelul său. Atunci împăratul îl chemă înaintea sa. Moșneagul cum intră se apleacă până la pământ și stă la ușă smerit, iar purcelul calcă înainte pe covoare grohăind și începe a mujlui prin casă. Atunci împăratul, văzând așa mare obrăznicie, pe de-o parte i-a venit a râde, iar pe de alta se tulbură grozav și zice: Da bine, moșnege, când ai venit în celălalt rând, parcă erai în toată mintea. Dar acum unde te vezi de umbli cu porci după tine? Și cine te-a pus la cale să mă iei tocmai pe mine în bătaie de joc? Ferească Dumnezeu înălțime, împărate, să cuget eu, om bătrân, la una ca asta. Da, păi să avem iertare, luminăstia voastră, că apoi ăsta mi-e flăcăul despre care v-am spus mai de ună zi, că m-a trimis la măria voastră, dacă vă mai aduceți aminte. Și el are să-mi facă podul? Da, păi așa ne dăjduim în Dumnezeu, chiar el, măria ta. Hai, ia-ți porcul de aici și ieși afară. Și dacă până mâine dimineață n-o fi podul gata, moșnege, are să-ți stea capul unde stau tălpile. Mai înțeles? Milostiv este cel de sus, măria voastră, iar dacă se întâmplă, să nu bănuiți, puternice împărate, după dorința luminării voastre și apoi atunci să ne trimiteți copilul acasă. Și zicând acestea, se pleacă după obicei, își ia purcelul, iese și pornește către casă, urmat de câțiva ostași, în paza cărora l-a dat împăratul până a doua zi, ca să vadă ce poate fi una ca asta, căci multă vorbă, mult râs și mare neîndumerire se mai făcuseră la palat și în toate părțile despre o astfel de bagiocoră nemaipomenită. Și către seară, ajungând moșneagul și cu purcelul acasă, pe babă o apucă un tremur de spaimă și începe a se văicări și a zice: Vai de mine, moșnege, dar ce foc mi-ai adus la casă, mie ostași îmi trebuiesc. Încă mai ai gură să întrebi? Acestea-s faptele tale. M-am luat după capul tău cel sec și m-am dus pe coclauri să-ți aduc copii de suflet. Și acum ia că în ce ghinion am intrat, că n-am adus eu ostașii, ci ei m-au adus pe mine. Și capul meu se vede că până mâine dimineață i-a fost scris să-mi steie unde-mi stau picioarele. Purcelul însă umbla mujluind prin casă după mâncare și nici grijă n-avea despre încurcătura pe care o făcuse. Moșnegii s-au ciondănit cât s-au mai ciondănit și cât erau ei de îngrijorați, despre ziua au adormit. Iar purcelul atunci s-a suit binișor pe laiță, a spart o fereastră de bardahan și suflând odată din nări, s-au făcut ca două suluri de foc de la bordeiul moșneagului, care acum nu mai era bordei, și până la palatul împăratului. Și podul, cu toate cele poruncite, erau acum gata, iar bordeiul moșneagului se prefăcuse într-un palat mult mai strălucitor decât cel al împăratului. Și deodată, baba și moșneagul se trezesc îmbrăcați în porfiră împărătească și toate bunătățile de pe lume erau acum în palaturile lor, iar purcelul zbura și se tolănea numai pe covoare în toate părțile. Tot în acea vreme, și la împărăție strajnică zvoană s-a făcut și însuși împăratul cu sfetnicii săi, văzând această mare minune, grozav s-au speriat și temându-se împăratul să nu-i se întâmple ceva rău, a făcut sfat și a găsit cu cale să dea fata după feciorul moșneagului și de îndată a și trimis-o. Căci și împăratul, cât era de împărat, le dăduse acum toate pe una și nici măcar aceea nu era bună. Frica. Nuntă n-a mai făcut, căci cu cine era să o facă? Fata împăratului, cum a ajuns la casa mirelui, i-au plăcut palăturile și socrii, iar când a dat cu ochii de mire, pe loc a încremenit, dar mai pe urmă, strângând ea din umeri, a și zis în inima sa: Dacă așa au vrut cu mine părinții și Dumnezeu, apoi așa să rămâie, și s-a apucat de gospodărie. Purcelul toată ziua mujluia prin casă, după obiceiul său, iar noaptea, la culcare, le pădea pielea aceea de porc și rămânea un fecior de împărat foarte frumos. Și n-a trecut mult și nevasta lui s-a desprins cu dânsul, de nu-i mai era acum așa de urât ca dintâi. La vreo săptămână două, tânăra împărăteasă, cuprinsă de dor, s-a dus să-și vadă părinții, iar pe bărbat l-a lăsat acasă, căci nu-i da mână să iasă cu dânsul. Părinții, cum au văzut-o, s-au bucurat cu bucurie mare și, întrebând-o despre gospodărie și bărbat, ea a spus tot ce știa. Atunci împăratul a început să o sfătuiască, zicând: Draga tatei, să nu cumva să te împingă păcatul să-i faci vreun neajuns, ca să nu pățești vreo nenorocire, căci după cum văd eu, omul acesta, sau ce-o fi el, are mare putere și trebuie să fie ceva de neînțeles în mintea noastră, de vreme ce a făcut lucruri peste puterea omenească. După aceasta, au ieșit amândouă împărătesele în grădină să se plimbe și aici, mama sfătui pe fată cu totul de altfel.
Draga mamei, ce fel de viață ai să mai duci tu dacă nu poți ieși în lume cu bărbatul tău? Eu te sfătuiesc așa, să potrivești totdeauna să fie foc zdravăn în sobă și când o adormi bărbatii tu, să iei pielea cea de porc și să-i dai foc, ca să ardă, și atunci ai să te mântui de dânsa. Că bine zici, mamă, ia că mie nu mi-a venit în cap una ca asta. Și cum s-au întors împărăteasa cea tânără seara acasă, a și poruncit să-i facă un foc bun în sobă. Și când dormea bărbatisul mai bine, ea a luat pielea cea de porc de unde o punea el și a dat foc. Atunci, perii de pe dânsa au început să pârie și pielea a sfârâi, prefăcându-se în șorc ars și apoi în scrum. Și a făcut în casă o duhoare așa de grozavă încât bărbatul pe loc s-a trezit înspăimântat, a sărit drept în picioare și s-a uitat cu jale în sobă. Și când a văzut această mare nenorocire, a lăcrimat zicând: „Alei, femeie nepricepută, ce ai făcut? De te-a învățat cineva, rău ți-a priit, iar de-ai făcut-o din capul tău, rău cap ai avut." Atunci ea deodată s-a văzut încinsă peste mijloc cu un cerc zdravăn de fier, iar bărbatii s-o a zis: „Când voi pune eu mâna mea cea dreaptă pe mijlocul tău, atunci să pleznească cerul acesta și numai atunci să se nască pruncul din tine, pentru că ai ascultat de sfaturile altora, de-ai nenorocit și căzăturile este de bătrâni, mai nenorocit și pe mine și pe tine deodată. Și dacă vei avea cândva nevoie de mine, atunci să știi că mă cheamă Făt Frumos și să mă cauzi la mănăstirea de Tămâie." Cum a sfârșit de zis acestea, deodată s-a stârnit un vânt năprasnic și, venind un vârtej înfricoșat, a ridicat pe ginerele împăratului în sus și s-a făcut nevăzut. Atunci podul cel minunat îndată s-a stricat și s-a mistuit, de nu se știe ce s-a făcut. Iar palatul, în care ședeau moșnegii și cu nora, cu toate bogățiile și podoabele din el, s-a schimbat iarăși în sărăcăciosul bordei al moșneagului, de mai înainte. Atunci bătrânii, văzând această mare nenorocire și pe nora lor în așa hal, au început a o mustra, cu lacrimi în ochi, și a-i zice cu asprime să se ducă unde știe că ei n-au cu ce să o țină. Ea, văzându-se acum așa de nenorocită și oropsită, ce să facă și încotro să apuce. Și să se ducă la părinți, se temea de asprirea lui tată său și de șugubăța de făimarea oamenilor. Să rămână pe loc, nu avea cele trebuitoare și era lehamite de mustrările socrilor. În sfârșit, s-a hotărât a se duce în toată lumea să-și caute bărbatul și, hotărându-se astfel, a zis: „Doamne ajută!" și a pornit încotro, a văzut cu ochii. Și a mers ea, a mers tot înainte, prin pustiuri un an de zile, până a ajuns într-un loc sălbatic și cu totul necunoscut. Și aici, văzând o căsuță tupilată și acoperită cu mușchi, care mărturisea despre vechimea ei, a bătut la poartă. Atunci se aude din lăuntru un glas de femeie bătrână zicând: „Cine e acolo?" „Eu sunt, un drumez rătăcit. De ești om bun, dă-te aproape de chilioara mea, iar de ești om rău, du-te departe de pe locurile acestea, că am o coțea cu dinții din oțel și de i-o da drumul, te face mii de fărâmițe. Om bun, măicuță!" Atunci se deschide poarta și drumeața intră înăuntru. „Dar ce vânt te-a adus și cum ai putut răzbate prin aceste locuri, femeie? Ia zi, că pasăre măiastră nu vine pe aici, dar rămite om pământean." Atunci drumeața a oftat din greu și a zis: „Ia, păcatele mele m-au adus aici, măicuță, caut mănăstirea de Tămâie și nu știu în care parte a lumii se află. Se vede că tot mai ai o leacă de noroc de a-i nimeri tocmai la mine. Eu sunt Sfânta Miercuri, de-ai fi auzit de numele meu. De nume am auzit, măicuță, dar că te afli în lumea asta nici prin cap nu mi-a trecut vreodată. Vezi? Tot noroc să se plângă omul." Apoi Sfânta Miercuri a strigat odată cu glas puternic și pe loc s-au adunat toate jivinele din împărăția ei și, întrebându-le despre mănăstirea de Tămâie, au răspuns toate deodată că nici n-au auzit măcar pomenindu-se de numele ei. Sfânta Miercuri, auzind acestea, s-a arătat cu mare părere de rău, dar neavând nicio putere, a dat drumeței un corn de prescură și un păhăruț de vin care să-i fie hrană pentru drum. Și i-a mai dat încă o furcă de aur care torcea singură și i-a zis cu binișorul: „Păstrează-o, că ți-o prinde bine la nevoie." Apoi a îndreptat-o la soră sa cea mai mare, la Sfânta Vineri, și drumeața, pornind, a mers iar un an de zile, tot prin locuri sălbatice și necunoscute, până ce cu mare greu a ajuns la Sfânta Vineri. Și aici i s-a întâmplat ca și la Sfânta Miercuri, numai că Sfânta Vineri i-a mai dat și ea un corn de prescură, un păhăruț de vin și o vârtelniță de aur, care de pană singură. Și a îndreptat-o și ea, cu multă bunătate și blândețe, la soră sa cea mai mare, la Sfânta Duminică. Și de aici, drumeața, pornind chiar în acea zi, a mers iarăși timp de un an de zile, prin niște pustietăți și mai grozave decât cele de până aici.
și fiind însărcinată pe al 3-lea an, cu mare greutate a putut să ajungă și până la Sfânta Duminică. Și Sfânta Duminică a primit-o cu aceeași rânduială și tot așa de bine ca și surorile sale și făcându-i se milă de această nenorocită și zdruncinată ființă, a strigat și Sfânta Duminică odată cât a putut și îndată s-au adunat toate vietățile, cele din ape, cele de pe uscat și cele zburătoare. Și atunci el a întrebat cu tot din adinsul dacă știe vreuna dintre ele în care parte a lumii se află mănăstirea de Tămâie. Și toate au răspuns ca dintr-o singură gură că nu li s-a întâmplat să audă măcar vorbindu-se vreodată despre aceasta. Atunci Sfânta Duminică a oftat din adâncul inimii, s-a uitat galeș la nenorocita drumeață și i-a zis: "Se vede că vreun blestem al lui Dumnezeu sau altceva, așa trebuie să fie, de nu ai parte de ceea ce cauți, fiica mea, căci aici este capătul unei lumi necunoscute încă de mine și oricât ai voi tu și oricare altul să meargă înainte de aici, este cu neputință." Și atunci numai iacă, un ciocârlan șchiop se vede venind, cât și cum putea, și șovâlc, se înfățișă înaintea Sfântei Duminici. Atunci el întreabă și pe acesta: "Tu, ciocârlane, nu știi cumva unde se află mănăstirea de Tămâie?" "Da, cum să nu știu, stăpână, că doar pe acolo m-a purtat dorul, de mi-am frânt piciorul." "Dacă e așa, apoi acu de îndată ia pe această femeie și du-o numai decât acolo, cum îi știi tu și povățuiește-o cum ar fi mai bine." Atunci ciocârlanul oftând a răspuns cu zmerenie: "Mă supun cu toată inima la slujba măriei voastre, stăpână, deși este foarte cu nevoie de mers până acolo." Apoi Sfânta Duminică a dat și ea drumeței un cort de prescură și un păhăruț de vin, ca să-i fie pentru hrană până la mănăstirea de Tămâie. Și a mai dat o tipsie mare de aur și o cloșcă tot de aur, bătută cu pietre scumpe și cu pui tot de aur, ca să-i prindă bine la nevoie. Și apoi a dat-o pe seama ciocârlanului, care îndată a și pornit, șovălcăind. Și când ciocârlanul mergea pe jos, drumeața pe sus, când ea pe jos, când el pe sus. Și când biata drumeață nu mai putea nici pe sus, nici pe jos, atunci de îndată ciocârlanul o lua pe aripioarele sale și o ducea. Și tot așa, mergând ei încă un an de zile, cu mare greutate și zdruncin, au trecut peste nenumărate țări și mări și prin codri și pustietăți așa de îngrozitoare, în care foșgăiau balauri, aspide veninoase, Vasilicul cel cu ochii fermecători, vidre cu câte 24 de capete și altă mulțime nenumărată de gângănii și jigănii înspăimântătoare care stăteau cu gurile căscate, numai și numai să înghită, despre a cărora lăcomie, viclenie și răutate nu-i cu putință să povestească limba omenească. Și în sfârșit, după atâta amar și trudă și primejdii, cu mare greutate ce au izbutit să ajungă la gura unei peșteri. Aici călătoarea s-a suit iarăși pe aripioarele ciocârlanului, din care abia mai putea fâlfâi și el și și-a dat drumul cu dânsa pe o altă lume, unde era numai un rai și nu altceva. "Ia că mănăstirea de Tămâie," zise ciocârlanul. "Aici se află, făt frumos, pe care îl cauți tu de atâta amar de vreme. Nu cumva ți-ai cunoscut ceva pe aici?" Atunci ea, deși îi fugeau ochii de atâta străluciri, se uită mai cu băgare de seamă și îndată cunoaște podul cel minunat din acea lume și palatul în care trăise ea cu făt frumos așa de puțin, și îndată îi se umplură ochii de lacrimi și de bucurie. "Mai stai și nu te bucura așa de grabă, că încă ești nemernică pe aceste locuri și tot n-ai scăpat de primejdii," zise ciocârlanul. Îi arătă apoi o fântână, unde trebuia să se ducă 3 zile de-a rândul. Îi spune cu cine are să se întâlnească și ce să vorbească. O povățuiește ce să facă rând pe rând cu furca, cu vârtelnița, cu tipsia și cu cloșca cu puii de aur, dăruite ei de cele 3 surori, Sfânta Miercuri, Sfânta Vineri și Sfânta Duminică. Apoi, luându ziua bună de la călătoarea încredințată lui, Iută se întoarce înapoi, zburând neîncetat de frică să nu-i mai rupă cineva și celălalt picior, iar nemernica drumeață, lăcrimând, îl petrece cu ochii în zbor, mergând spre fântâna ce arătase el. Și cum ajunge la fântână, scoate mai întâi furca, de unde o avea strânsă, și apoi se pune pe jos să se odihnească. Nu trece mult și, venind o slujnică să ia apă, cum vede o femeie necunoscută și furca cea minunată, torgând singură fire de aur de mii de ori mai subțiri decât părul din cap, fuga la stăpână să-i dea de veste. Stăpâna acestei slujnice era Viespea, care înălbise pe dracul, îngrijitoarea de la palatul lui Făt Frumos, o vrăjitoare strajnică care închega apa și care știa toate drăcăriile de pe lume. Dar numai un lucru nu știa, gândul omului. Talpa iadului, cum aude despre această minunăție, trimite slujnica de grabă să-i cheme femeia cea străină la palat și cum vine o întreabă:
Am auzit că ai o furcă de aur care toarce singură? Nu ți-e de vânzare? Și cât mi-o cere pe dânsa? Femeie, hai, zi! Ia, să mă las să stau într-o noapte în odaia de unde adorme împăratul. De ce nu? Dă furca încoace și rămâi pe aici până la noapte, când s-a înturna împăratul de la vânătoare. Atunci drumeața dă furca și rămâne. Știrba babă cloanță, știind că împăratul are obicei, abia în toată seara ocupă cu lapte dulce, i-a pregătit acum una ca să adoarmă dus până a doua zi dimineață. Și cum a venit împăratul de la vânătoare și s-a pus în așternut, hârca i-a și trimis laptele și cum l-a băut împăratul, pe loc a adormit ca mort. Atunci, talpa iadului a chemat pe necunoscuta drumeață în odaia împăratului, după cum avusese tocmeală, și a lăsat-o acolo zicându-i încetișor: șezi aici până despre ziua, că am să vin tot eu atunci să te iau. Hârca nu doar că șoptea și umblea cătinel ca să nu audă împăratul, ci avea grijă să nu audă din odaia de alăturea un credincios al împăratului, care în toate zilele umbla cu dânsul la vânat. Și cum s-a depărtat boierul de acolo, nenorocita drumeață a îngenunchiat lângă patul soțului ei și a început a plânge cu amar și a zice: fă-t frumos, întinde mâna ta cea dreaptă spre mijlocul meu, ca să pleznească cercul ăsta afurisit și să nasc pruncul tău. Și sărmana s-a chinuit așa până dimineață, dar în zadar, căci împăratul parcă era dus pe cealaltă lume. Despre ziua, tălpoiul a venit posomorâtă, a scos pe necunoscută de acolo și i-a zis cu ciudă să iasă din ogradă și să meargă unde știe. Și nenorocita, ieșind cu nepus în masă și necăjită ca vai de ea, s-a dus iarăși la fântână și a scos acum vârtelnița. Și venind iară slujnica la apă și văzând și această mare minune, fugă la stăpână sa și îi spune că femeia aceea de ieri are acum o vârtelniță de aur, care dea până singură și care e mult mai minunată decât furca ce i-a dat. Atunci pohoața de babă o cheamă iarăși la dânsa pe slujnică, pune mâna și pe vârtelniță, tot cu același vicleșug, și a doua zi dis de dimineață o scoate iarăși din odaia împăratului și din ogradă. Însă în această noapte, credinciosul împăratului, simțind de ce s-a petrecut și făcându-i se milă de nenorocita de străină, și-a pus în gând să descopere vicleșugul babei. Și cum s-a sculat împăratul și s-a pornit la vânătoare, credinciosul i-a spus cu deamănuntul ce se petrecuse în odaia lui în cele 2 nopți din urmă. Și împăratul, cum a auzit acestea, pe loc a tresărit, de parcă i-a dat inima din trânsul. Apoi a plecat cu ochii în jos și a început a lăcrima. Și pe când din ochii lui făt frumos se scurgeau și roaie de lacrimi, la fântâna știută, urgisita și zbrunciumita lui soție scosese acum, pe tipsie, și cloșca cu puii de aur, cea mai de pe urmă a ei nădejde. Și cum sta ea în preajma fântânii, numai ce ia că slujnica știută iarăși o aduce Dumnezeu la fântână. Și când mai vede și această mare minunăție, nici că mai așteaptă să ia apă, ci fuga la stăpână sa să-i spună: Doamne, stăpână, Doamne, ce-am văzut eu! Femeia aceea are acum o tipsie de aur și o cloșcă de aur cu pui cu tot de aur. Sunt așa de frumoși, desfug ochii pe dânsii. Babornița, cum aude acestea, pe loc trimite s-o cheme, zicând în gândul său: după ce umblă ea, nu se mănâncă. Și cum vine străina, Coangina pune mâna și pe tablaua aceea de aur și pe cloșca de aur cu pui cu tot de aur, cu același vicleșug. Dar împăratul, când a venit în astă seară de la vânat și când i s-a adus laptele, a zis în gândul său: acest lapte nu se mai bea. Și cum a zis, l-a și aruncat pe furiș undeva și pe loc s-a făcut că doarme dus. După ce hârca s-a încredințat că împăratul doarme, bizuindu-se ea și acum în puterea băuturii sale, a adus iarăși pe străină în odaia lui, tot cu aceeași rânduială ca și nopțile trecute, și lăsând-o acolo s-a îndepărtat. Atunci, zbuciumata drumeață, căzând iarăși în genunchi lângă patul soțului ei, se îneacă în lacrimi, spunând iarăși cuvintele acestea: făt frumos, fie-ți milă de 2 suflete nevinovate, care se chinuiesc de 4 ani, cu o sânda cea mai cumplită, și întinde mâna ta cea dreaptă peste mijlocul meu, să pleznească cercul și să se nască pruncul tău, că nu mai pot duce această nefericită sarcină. Și când a sfârșit de zis acestea, făt frumos a întins mâna, ca prin somn, și când s-a atins de mijlocul ei, a pleznit cercul și a îndată a născut pruncul, fără a simți câtuși de puțin durerile facerii. După aceasta, împărăteasa povestește soțului său cât a pătimit ea de când s-a făcut el nevăzut. Atunci împăratul, chiar în puterea nopții, se scoală, ridică toată curtea în picioare și poruncește să-i aducă pe hârca de babă înaintea sa, dinpreună cu toate odoarele luate cu vicleșug de la împărăteasa lui. Apoi mai poruncește să-i aducă o iapă sterpă și un sac plin cu nuci și să lege și sacul cu nucile și pe hârcă de coada iepei și să-i dea drumul.
Și așa s-a făcut. Și când a început iapa a fugi, unde pica nuca, pica și din talpa iadului bucățica. Și când a picat sacul, i-a picat și hârcei capul. Hârca aceasta de babă era scroafa cu purceii din bulhacul peste care v-am spus că dăduse moșneagul, crescătorului făt frumos. Ea, prin drăcăriile ei, prefăcuse atunci pe stăpânăsul, făt frumos, în purcelul cel răbciugos și răpănos, cu chip să-l poată face mai pe urmă ca să ia vreo fată de-a ei, din cele 11 ce avea și care fugiseră după dânsa din bulhac. Iacă dar pentru ce, făt frumos a pedepsit-o așa de grozav, iară, pe credincios, cu mari daruri i-au dăruit împăratul și împărăteasa și pe lângă dânsi l-au ținut până la sfârșitul vieții lui. Acum, aduceți-vă aminte, oameni buni, că făt frumos nu făcuse nuntă când s-a însurat, dar acum a făcut și nuntă și cu metrie toate odată, cum nu s-a mai pomenit și nici nu cred că s-a mai pomenit una ca aceasta undeva. Și numai cât a gândit făt frumos și îndată au și fost de față părinții împărătesei lui și crescătorii săi, baba și moșneagul, îmbrăcați iarăși în porfiră împărătească, pe care i-au pus în capul mesei. Și s-a adunat lumea de pe lume la această mare și bogată nuntă și a ținut veselia 3 zile și 3 nopți și mai ține și astăzi dacă nu cumva s-a sfârșit. Dacă v-a plăcut această poveste, nu uitați să dați un like, un coment, un share și bineînțeles subscribe. Iar până data viitoare vă spun noapte bună!